Uite o hocă mai hocă, cine bătrân. Joaia. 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 Hai că te mușcă câinii, măi, drace. Pe mine! Ia. Ai, bă, Da, că intră-i. gata, hai. Hai, bruma. Stai. Hai cu Batista, mă! Batista, mă! Ai temperatură? Da, da. Asta e a 5-a oară. De ce l-am fost mortul? Lasă că nu le chestii. Ia-l mai de picioare. Ia-l mai de picioare. Nu mi-e care are nimica. Asta mă. Ia știu cu el. O filmare. Ia uite. Să mai o filmare. Faceți ca sirena. În capul sfântă. Lasă-l mă că nu care nimic, bă. Dă-te, bă. Băi, fă-i o filmare lui! Hai, da, bă! Fă-i o filmare! Fă-i o filmare! Îndărăți cu el! Cu smurdu! Altă noapte ne filmăm! Lasă-l în roabă, bă! Lasă-l, bă, aceea, bă! Lasă-l în roabă, bă! Bă, ce vedea că care s-a apucat cu roba? Ăsta e Zoarul Sfântul Ior, bă! Nu e în smurdă acum, e salvare! E în salvare, lasă-l! Salvarea, să vină în Hai la unii turc mai bine ca aici! Dă-i mai de cu aia, cu apă mare de el! Lasă-l, băi! Lasă că e salvare acum, băi! De acum bagă-i limba în gură! Să-i dau pe arcă, pe arcă! Sunt și întai! Părutule! Ia băia ta! Dă-te mai lângă el! Hai băi, ne venim când mă după bă! Ia pe arcă să te mură! Lasă-mă dacă e te duci să mergi eu cu tine! Eu! Trebuie să-l trag eu de capul ăla! Nu mai poate! Lasă! Noapte bună, Văruțu! Lasă să sughite! Pomenește împreună! Lasă-l, bă, dragoce! Poate de sex! Trebuie să-l like-ul, Eu cu Tonicu! Ăsta-i papi, bă! Ăsta-i papi din spafole! Văruțu, ia uite-te la cameră, la cameră. Dacă te vezi, umblă, dar nu gestă. N-acolo, mai apași. Parcă ai luat nafură fereală, dracu, să vii tu ca n-ai. Dă-i! N-ai bă, că n-ai fost mic, Gata! Ia lasă-l ciortane să-l duci. Își revine! Eu l-am crescut, dracu. Bună ziua, domnule! Ce faceți, domnule? Ce te-a lovit? Ia-o bă, partea, du-te, să faci spumea, dacă filmezi ceva. Să faci spumea, dacă filmezi ceva. Băi! Ești bun! Băticăi! Bine! Băi! Ești bun! Băticăi! Îți băga un puțin. Să faci spumea, că faci puțin. Ce ai pățit, bă, râțule? Ce ai pățit, hă? Ce ai pățit, mă? Ia uite-te, vino cu asta. Vino cu asta, vezi și tu ce ai pățit. Da. Uite. Ce e cu... Mamă, în cap ai căzut. Asta e de la tine, sacoșa ta, mă.
Dă-mi pula gura ta, bă. Uite-te, mâncă! Autalea! Japonia! Adu carasului, o rupim! Ui, iubăt, păi lasă-și mie, ce da, mie, mă, eu, băi, lasă-mă! Bun, mai bea, beau tot. Dacă am prost cu sănătatea, beau și ziua, beau și noaptea. Excuse me, Aaron. Doamne, mâncat! Doamne, ce mi-a făcut și ce? Ioana, ce mă cu Ioana? Ne-am dat de acolo. Ne dă tere în dracu coșul. M-am bășit. Nu mai văd. Ai mai văzut așa? N-am mai văzut. Mă. Dă mâna ta. Ne-am dat de. Hai! Hai! Bă, Ilie, bă! Ciao. Ilie! Murim? Nu, că suflă. Ilie! Hai sus, bă! Hai! Ce faci acolo? Îți trebuie o pernă? Hai, bă, să te ducem acasă, hai! Hai odată! Pregătește-te, Dania, să vedem. Fă, mișcă-te!
Hai, ia sticla și hai! Hai! Hai, fugi după noi! Da, gata, vedem. Înțelegi tu? Ăștia sunt animalele care zice să nu faci, să nu bei, să nu furi. Ce e asta? Ce să fie asta? Ce ți se pare că este? Pe mine m-ai văzut vreodată în halul ăsta? E îmbrăcat așa pentru că e preot, tati. Se vede? Păi, vezi? Nu-i Batman. Se vede că e preot. Dar mai e o vorbă la român, știi? Zice să faci ce zice preotul, nu ce face preotul. Păi dar și dacă el nu zice să fac ce... Hai că, nu, mai s-a dat bătut. Se bronzează și el puțin. N-am că te plasă pe lângă el. Cred că a fost la vreo pomană. Părinte, spune-și nouă slujba. Hai, Adu-ne, părinte, spune-și nouă. Dansează un pic ca Michael Jackson. Dansează împreună un pic ca Michael Jackson. Nu să m-am înjurat. Părinte, stai în două. Uite-l, mă, ce beată e, mă, nu vine să cred. Doamne. Dar nu ți-o dă, bă, că azi că nu ți-o dă, bă, că e prost. Uite-l, mă, ce beată e, mă. Părinte. Părinte! Uite-l, mă! Uite-l! Uite-l, ce beată! Părinte, bre! Părinte! Scoate-l afară un pic! Țipă, țipă, țipă! Părinte! Bă, dar dă-l pe ghiziat, bă, băiat.